Vreau să-mi trăiesc viața, beau o bericică, mănânc o friptură, mă culc târziu, dorm puțin. Suntem atât de manipulabili și suntem atât de ușor de păcălit și... Omule, te salut cu maxim respect, ca de obicei, sunt Dr. Mihail și astăzi facem o incursiune în corpul nostru uman. Nu atât cât să râdem de promotorii dietelor alcaline, ci mai degrabă ca să învățăm cât de tare este acest corp uman și totuși cât de manipulabil este. E incredibil cât de bine funcționează corpul în interior. Adică tot ce-i facem noi nasol, el reușește să echilibreze și are atât de multe mecanisme prin care menține un echilibru acidobazic, că despre el vorbim astăzi, este atât de performant, însă noi suntem atât de manipulabili și suntem atât de ușor de păcălit și cum nu e de mirare, mecanismele astea sunt destul de greoaie de înțeles, o să încercăm să le explicăm astăzi, dar în principiu motivul pentru care ne-am adunat cu toții aici este să explicăm cum funcționează corpul tău și cum nu ai cum să-ți alcalinizezi sau să-ți acidifici corpul. N-ai cum, indiferent de ce ai mâncat, cel puțin prin mecanisme alimentare, n-ai cum să faci asta. Dacă îți bagi chestii pe venă, da, poți să te duci în acidoză sau alcaloză și să mori din cauza asta, dar slavă Domnului, prin dietă, orice ai mâncat, orice supliment ai luat, orice apă alcalină ai consuma, nu ai cum, Domne, să-ți alcalinizezi corpul. Acum, hai să vedem de ce vorbim despre asta, pentru că, din nou, mi-apar din ce în ce mai multe reclame și tot felul de cursuri despre diete alcaline în cazul ăsta. Despre ape alcaline am discutat și am vorbit. Am primit, apropo, și mail-uri de la producători de ape alcaline care mă roagă să nu mai fac astfel de mail-uri și, sincer, acum ca și paranteză, scopul meu nu este niciodată să denigrez niciun brand, nici că vorbesc despre perfuzii cu vitamine, nici că vorbesc despre apă alcalină, nu. Scopul meu este ca tu, în final, să poți lua decizii raționale în cunoștință de cauză. Eu nu-ți prezint părerea mea, da? Nu este o părere de expert, este pur și simplu analiza studiilor și a literaturii științifice și rezumarea lor în aceste materiale informative care sunt făcute 100% pentru tine. Și îți fac aici o promisiune că nu o să mă dezic de asta niciodată. Nu o să îmi vând eroii, să zic între ghilimele, pentru niște fantome. Asta este un vers din Pink Floyd și o să fac tot posibilul să rămân vertical, indiferent de cine mă roagă să dau anumite materiale jos sau să nu vorbesc despre anumite branduri, pentru că, vezi, domne, o cunoștință de la noi, din companie, din I don't care. Da? Mă interesează ca tu să poți lua decizii informate. Hai să mergem la alcalinizarea corpului. Concret, probabil că ai învățat asta la școală și știi că în aciditate există un pH. pH-ul îți arată cât de acid sau cât de alcalin este, să zic, un produs, o substanță, un lichid. Și acest pH pornește de la 1, adică super acid, ai pus pe mână și ți arde mâna, și alcalin, unde e 14. Deci 1 este cel mai acid, 14 este cel mai alcalin și există undeva o medie la 7. Da? Deci se întâlnește media asta undeva la 7, unde este neutru. În corpul nostru există ceea ce se cheamă echilibru acidobazic. Este atât de important pentru că corpul nostru funcționează la un pH precis. Deci corpul nostru știe să funcționeze doar la un pH precis și la acel pH enzimele funcționează și taie tot felul de elemente, tot felul de proteine, le descompune în aminoacizi, le leagă la loc, leagă colesterolul de celule, fac noi enzime, fac noi aminoacizi. Corpul nostru funcționează la un pH. E ca și cum am funcționat noi ca oameni la un anumit nivel de oxigen, de exemplu. Da? Dacă nivelul ăla scade sau crește, deja ni se face până să amețim sau putem să nu mai avem aer. La fel, corpul tău funcționează la un pH precis, care este o cifră precisă, este un pH de 7,4. Și te poți duce într-un pH mai alcalin de 7,45, e permis fără să ai simptome, da? Dar în momentul în care ai depășit acest pH de 7,35, te-ai dus mai jos de 7,35 sau te-ai dus mai sus de 7,45, intri în ceea ce se cheamă acidoză sau alcaloză.
ai nevoie în momentul acela de internare în spital, cel mai probabil pe o secție de terapie intensivă, unde medicul anestezist își rupe capul gândindu-se ce poate să-ți bage pe venă, cât bicarbonat să-ți dea, cum să te ventileze, cum este CO2-ul tău, care e saturația de oxigen, ce alte preparate poate să bage în tine și în ce volum și cu ce viteză, cât să nu te omoare prin aceste perfuzii, dar, cum să zic, să atingă la acel echilibru care, practic, să-ți salveze viața. Pentru că, în mod real, când te duci cu pH-ul mai jos de 7,35 sau mai sus de 7,45, tu îți pui viața în pericol. Pentru că corpul tău nu mai știe deodată să funcționeze la acest pH. E atât de simplu. Dar corpul nostru, așa cum este foarte șmecher el, a învățat, prin foarte multe metode, să mențină acel echilibru acidobazic, adică de 7,4. Și există multe sisteme care mențin acest echilibru. Primul și cel mai sublim este sistemul tampon, da, așa se cheamă, este un sistem de tamponare al sângelui care este prezent în interiorul eritrocitelor. Eritrocitele reprezintă 88% din celulele corpului tău. Deci 88% din celule ca număr sunt eritrocitele, da? Sunt niște celule care transportă în interior milioane de molecule de hemoglobină care transportă oxigen. Aceste eritrocite și acea hemoglobină au în componența sa și dioxid de carbon și bicarbonat. Și în cazul de față, bicarbonatul este alcalin, dioxidul de carbon este acid și în momentul în care corpul sesizează că sângele devine ușor alcalin sau ușor acid, el poate în fracțiunea de secundă să facă mai mult bicarbonat ca să alcalinizeze mai mult sângele sau mai mult dioxid de carbon ca să-l acidifieze, să scoată, de exemplu, prin respirație mai mult dioxid de carbon și așa mai departe. Deci există un sistem tampon care imediat reacționează la orice foarte mică schimbare. De ce e nevoie de asta? Pentru că noi mâncăm chestii variat. Poți să mănânci un pic de carne, să bei niște alcool, ceea ce îți aduce, să zic, elemente mai acide în sânge și imediat sângele se alcalinizează în plus, sau poți să mănânci fructe, legume, electroliți, felul de minerale care aduc un plus de alcalinizare, iar tu, ca să nu mori în secunda aia, corpul aduce mai mult dioxid de carbon, îl oprește mai mult în celule, nu-l dă afară prin respirație, tocmai prin acest sistem tampon care îți menține echilibrul acidobazic. Este practic, nici măcar nu poți să zici negociere, este o dictatură biologică care pe tine te menține în acel echilibru acidobazic și practic te menține în viață, pentru că altfel ai muri. Și în contextul acesta vin oameni care zic: domnule, parcă ai corpul cam acid, nu vrei să-l alcalinizezi puțin? Nu vrei să bagi un pic de apă alcalină, îți dau eu o dietă alcalină și te urmăresc și facem un pic de alcalinizare a corpului. Și înainte să ajungem la șarlatania maximă la care recurg acești oameni, vreau să mai specific câteva elemente sau câteva, organe care participă la acest buffer, la acest echilibru acidobazic. Am vorbit despre plămâni. Deci plămânii știu să elibereze mai mult dioxid de carbon când sângele se acidifiază ca tu să scapi de acea aciditate, sau rețin dioxid de carbon, nu-l eliberează atât de rapid ca să mențină aciditatea optimă când sângele este în risc de a se alcaliniza, de exemplu de la apă alcalină. Plămânul participă la asta și inclusiv rinichii și sistemul digestiv, pentru că rinichii, în momentul în care sângele devine acid, pot elibera elemente care sunt acide prin urină, da? Și urina devine mai acidă, sau când sângele devine alcalin, ele eliberează tot felul de electroliți, le dau drumul în urină ca să scapă de acea alcalinizare. Da? Deci sunt mai multe sisteme care lucrează într-o dictatură biologică perfectă și vorbim de sistemul tampon din sânge, format din eritrocite, hemoglobină, vorbim despre plămân, vorbim despre urină și vorbim chiar și despre sistemul digestiv, care știe să absoarbă ce îi trebuie sau se elibereze prin excrețiile pe care le ai în sistemul digestiv, să zic sucuri digestive care conțin elemente de care corpul vrea să scape, fie ele acide, fie alcaline. Și în acest context vin acești promotori ai dietelor alcaline, care, atenție, la un moment dat pot fi bune și o să explic de ce. Și zic: hai să vedem totuși, că mi se pare că tu ai corpul cam acid. Dom'le, mi se pare mie la ochiul meu de expert în diete alcaline, mi se pare că tu ai un corp cam acid. Nu-mi dau seama cum își dau seama. Dar fii atent, șmecherie. Ei zic așa: fii atent, dacă nu mă crezi totuși pe mine, dacă nu mă crezi pe cuvânt, da? De ce să te mint? De ce te-aș minți?
ca să-ți vând o dietă alcalină și niște suplimente alcaline, da? Și niște apă alcalină. Dar dacă nu vrei să te mini, hai să facem un test. Și îți dă niște stripuri, niște bandelete din acestea, niște stripuri de testare acasă a urinei și indicația este așa, faci pipi pe ele sau faci pipi într-un recipient steril eventual și scufunzi pentru câteva secunde acel strip în urină și acel strip o să se coloreze, iar culoarea o să-ți indice aciditatea sau alcalinitatea urinei. Practic este un test al pH-ului, concret, e un test al pH-ului urinei tale. Și bineînțeles că dacă tu ai mâncat carne, și carnea aia poate să fie sănătoasă, și ai mâncat, nu știu, lapte integral, care este foarte sănătos în toate studiile, ai mâncat niște brânză și ai mâncat și niște salată pe lângă și așa mai departe și, nu știu, ai băut o bere, să zicem, care, ok, nu este sănătoasă, dar ai mâncat aceste alimente, alimentele alea o să conțină substanțe, da, care au potențial să-ți crească aciditatea și ele sunt imediat înlăturate prin urină. Da? Deci ca aciditatea corpului tău să nu crească și să rămână aceea 7,4, prin rinic și prin urină se vor excreta acele elemente acide și urina ta o să fie acidă. În schimb, dacă tu începi să mănânci numai fructe și legume și iei suplimente pentru alcalinizarea sângelui și bei apă alcalină, tot acel surplus de chestii alcaline nu ajunge nicăieri altundeva decât în aceeași urină. Da? Și testul suprem al acestor oameni este următorul. Ei zic, ok, aoleu, ia uite, ai aciditate în corp. Faptul că ai, practic, urina un pic mai acidă, ceea ce e absolut normal, urina poate să fie acidă și chiar trebuie să fie acidă și este un mecanism al corpului tău de a seta echilibrul acidobazic și a da aciditatea afară. Ea nu rămâne în niciun caz în sânge sau în corp. Corpul tău, cum am discutat mai devreme, nu poate fi acid decât în acidoză diabetică, când ești bolnav, când rinichii tăi nu lucrează, când ai probleme metabolice severe. Atunci corpul tău este acid și e periculos, este fatal în foarte multe cazuri. Corpul tău își menține acel pH și oamenii aia zic, wow, ai urină acidă, îți dai seama câtă aciditate ai tu în corp? Hai să te trecem pe o dietă alcalină, ăsta este programul meu, ăsta e programul de mentorat, te învăț ce și cum să faci. Astea sunt pastilele la care iau comision 30% la vânzarea lor, pe astea trebuie să le iei, aparatul ăsta de apă alcalină care costă 4.000 de euro te ajută să-ți alcalinizezi corpul și tot ce faci, absolut tot efortul acesta, o să meargă spre alcalinizarea urinii tale. Pentru că după ce o să începi să folosești această dietă și această apă alcalină, tot acest surplus de electroliți și de minerale pe care tu le iei se va duce în urină. Pentru că corpul tău nu vrea să fie alcalin absolut deloc. Corpul tău, tot surplusul, tot ce este în plus, o să dea afară prin urină și urina ta o să devină deodată alcalină și tu o să faci din nou acel test cu acel strip și o să te uiți și o să zici, wow, cât de eficientă este dieta ta, pentru că urina mea în sfârșit este alcalină și e foarte probabil să te simți bine, să te simți mai bine, pentru că deodată tu ai dat bani pentru propria ta sănătate, da? Această plată o să te disciplineze, o să zici, stai un pic, am dat bani, trebuie să merite, hai să iau suplimentele cum mi se spune, dar mi s-a spus că primul supliment trebuie să-l iau la ora 8, deci asta înseamnă că tu o să-ți reglezi somnul, o să te scoli în fiecare zi la ora 8 și poate o să te și culci în fiecare zi la ora, nu știu, 11. Deci deodată ți-ai reglat somnul cu un supliment care nu funcționează, dar te disciplinează. Deodată ți se recomandă să mănânci o dietă alcalină care este formată în mare parte din fructe și legume, ceea ce este extraordinar. Da? Recomandarea asta există peste tot și în toate contextele, pentru că îți face atât de bine să mănânci fructe și legume. Dar tu deodată mănânci fructe și legume pentru că, domne, ai pipi acid și vrei să ai pipi alcalin. Deci, din nou, beneficii că începi să mănânci fructe și legume. Și faptul că începi să te concentrezi la sănătatea ta, faptul că te duci și zici, stai un pic, am dat 4.000 de euro pe aparat de apă, hai să beau și te duci și deodată te hidratezi și ești mai hidratat. Avem material despre hidratare și cum, sau mă rog, avem material despre foame de fapt și cum poți să încurci deshidratarea cu foamea și deodată tu ai început să bei apă. Da? Ai dat 4.000 de euro pe aparat, bei un pahar de apă la fiecare oră, ești hidratat și asta te ajută să nu mai mănânci atât de mult și deodată începi să scazi în greutate. Somnul ți s-a reglat, te simți mult mai bine, pipi este alcalin. Ce poate fi mai bun pe lumea asta decât să faci pipi alcalin cu electroliți? Și astfel înțeleg eu că aceste diete, aceste programe, aceste aparate scumpe pot să ajute niște oameni care sunt complet pierduți în această navigare, care se simt nasol, nu pentru că fac pipi acid, se simt nasol pentru că mănâncă doar carne, beau alcool, nu dorm cât trebuie, nu se hidratează și vine cineva și practic le spune următorul lucru. Frate, bea și tu apă, ai și tu un program de somn,
și mănâncă și tu și fructe și legume. Dar dacă sfaturile astea sunt gratuite, tu zici, du-te mă încolo că eu am o viață, vreau să-mi trăiesc viața, beau o bericică, mănânc o friptură, mă culc târziu, dorm puțin și fac pipi acid. Și eu am impresia că, de fapt, problema vine de la acel pipi acid și vine cineva, cum ziceam, și zice, ok, dormi suficient, mănâncă ca lumea și nu mai bea alcool și tu zici, ok, nu, dar când vine cineva și îți vinde o poveste, mincinoasă, dar mult mai interesantă, în care zici, stai un pic. De fapt, nu, problema nu e că îți bagi joc de tine, problema e că ai pipi acid. Hai să facem pipi alcalin, da? Hai să-ți alcalinizăm corpul. Și îți vinde toate aceste produse, suplimente, aparate scumpe și deodată în ochii tăi începe să merite să le folosești pentru că ai dat bani pe ele și în final ajungi să fii mai sănătos. Dar din complet alte raționamente decât alea de alcalinizare a corpului. E extrem de important să mâncăm fructe și legume, e extrem de important să avem electroliți și în apă și în mâncare și în fructe și legume găsim din abundență acești electroliți. E extrem de important să dormim ca lumea, dar lucrurile astea sunt gratuite din punct de vedere financiar, dar necesită un cost. Au un cost din propria noastră abordare, da? Au un cost prin faptul că trebuie să ne impunem o disciplină, să ne întrebăm de ce vrem să facem aceste lucruri, ce e nasol în viața mea acum, ce vreau să schimb, care e perspectiva pentru următorii 10 ani. Ok, ce vreau, să am mușchi acum vara sau vreau să am mușchi la 70 de ani? Ce vreau eu în viața asta și unde vreau să ajung? Ok, și care e costul pe care trebuie să-l plătesc? Costul pe care trebuie să-l plătesc este disciplina pe care eu mi-o impun. Și asta ar trebui să fie singurul cost pe care noi îl plătim. Disciplina noastră, grija față de noi, implicarea activă în sănătatea noastră și nu plata de bani pentru niște discipline artificial create prin care anumiți șarlatani ne testează aciditatea urinii și după ce ne vând ceva complet nefuncțional, ne zic, ia uite, aveai urină acidă, acum ai urină alcalină, te-am rezolvat. Oameni buni, sper să vă ajute acest material în cercetarea oricărui tip de trend care apare și oricărei diete sau ape alcaline care vi se vând. Cercetați. Dacă nu reușiți să ajungeți la o concluzie, scrieți-mi în comentarii ce întrebări aveți, iar eu o să revin mereu cu aceste subiecte, o să le abordez pe înțelesul vostru și încă ceva. Am observat că foarte mulți dintre voi nu ați dat subscribe la acest cont. Vă uitați, vă plac materialele, se vede asta prin cât de mult stați pe material și vă uitați până la capăt de cele mai multe ori, dar nu dați subscribe. Ori pe noi ne-ar ajuta foarte mult să dați acest subscribe pentru că noi ne dezvoltăm. Pe lângă Sorin, care lucrează de zor la aceste materiale, care este editorul șef și videograf și cu care scriem scripturi și facem idei, o să mai vină încă, să zic, cineva care o să fie manager pe proiecte de social media. O să am o altă echipă cu care o să facem evenimente live. Apropo, o să începem să organizăm evenimente în persoană, pentru că vreau să cunosc oamenii, vreau să trec de această barieră a ecranului și pentru cei care au chef să mă vadă la fățău, să-mi vadă mecla față în față, o să facem evenimente în care o să ne vedem față în față, o să ne vedem meclele și o să zicem, hei, ce faci? Mulțumesc că ai venit. Și o să abordăm diverse teme, o să lansăm produse sănătoase pe care oamenii să le consume și să fie mai sănătoși prin asta, o să facem cursuri, deci echipa asta este în continuă creștere. Iar aprecierea voastră, manifestată printr-un share, printr-un like și printr-un subscribe, este absolut esențială. Nu vă dați seama cât de esențială este ea pentru noi. Așa că orice tip de interacțiune de acest tip, un coment în care zici, băi frate, nu-mi place de mecla ta, orice tip de coment ai lăsa este benefic pentru noi și nu-ți dai seama cât de mult ne ajută. Și apropo, dacă ți-a plăcut acest material, în mod cert o să-ți placă și aceste materiale. Aici vorbesc despre memorie, iar aici vorbesc despre halitoză, mirosul urât din gură și cum să-l rezolvi. Omule, ai grijă de tine și fă alegeri corecte. Pe curând! Omule, te salut cu maxim respect. Yes! Avem material!